Bună, salutare tuturor! Azi vom face ceva mai special, vom face un tutorial. Nu cum să-ți instalezi Movie Maker. Da, de fapt, nu, doar o să vă-l prezint. Movie Maker și o să vă pun, sper să nu uiți să vă pun link-ul în descriere. Da. Azi vă voi prezenta programul cu care filmez eu, cu care editez eu, Movie Maker, uitați-l aici. Mie mi se pare foarte simplu să editez cu el, adică când intri prima dată, da? Îți dau aici, intri frumos aici, zicem că vrei să alegi un videoclip, de aici, adăugare, selectezi de unde vrei tu, eu am aici și Games, iau aici, iei deschidere, ai apăsat, e videoclipul pus, da? Bla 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 bla. Așa. Să zicem că, nu știu, este pui muzică pe fundal, cum am pus eu la Agar, dai aici adăugare muzică. Adăugare muzică. Și dai unde îl ai. Zicem că tu vrei să pui ce melodie îl ai, cauți unde vrei, bla bla bla. Eu l-am în desktop și aici muzică fundal YouTube, am și Bugi Mafia. Hopa, am pus din greșeală Bugi Mafia, dar nu contează, tu pui ce muzică vrei tu. Da, no, și ai pus muzica aici și acum e pe fundal. Și bună salutare! Auziți voi? Faza e că am căutat, sper să găsesc, dacă cum dai mai încet. Asta mă interesează pe mine. Băgare în punctul curent, adică pot să pun și muzica asta sau care e faza? Și bună salutare! Na, și acum? Nu știu, lăsați-l că-l buguim. Na, așa pui muzică. Eliminare și asta. Dacă vrei să elimini ceva, dai click dreapta și eliminare. Cum să zicem că vrei să scrii ceva cu ne, așa pe negru sau pe fundal. Vii aici la pornire și dai pe generic și îți vine ceva aici. Cum asta să-l scoatem. Cum nu dai așa, trebuie să dai aici. Și aici așa, dai dublu click aici, nu așa. Așa, dublu click pe aici. Aici, acum îți alegi mărimea literelor, eu scriu cu 48. Nu cu 48, da? Da, eu scriu cu 48. Cum tu îți muți chestia asta unde vrei, dacă vrei dai pe mijloc și ți se pune pe mijloc. Dacă vrei să scrii pe mijloc, trebuie să scoți chestia asta de aici. Să scot chestia asta de aici și acum să zicem că sper că v-a plăcut. Da. Și sau scrii ce vrei tu sau nu știu. Da, asta am terminat și cu asta. Dacă vrei să nu știu ce asta. Aici dacă vrei să filmezi numai, adică dacă vrei să pui doar cu imagine, adică dacă vrei să faci vloguri sau prostii din alea. Aici fi și, nu știu, aici așa nu contează, animații. Aici cum pornește video și cum se termină. Zicem, asta nimica. Asta, uite, așa pornește. Pornește așa cu întuneric. Asta pornește așa. Și asta pornește așa. Asta nu-mi place. Și mi se pare ciudat. Și asta nu-mi prea place. Și prima e preferata mea. Asta îmi place. Așa cu întuneric. Ori prima, ori cu ultima. Animații, efecte vizuale, adică cum se vede videoclipul. Vedeți, acum o să se vadă așa ca mai bună. Nu știu. Dacă vrei să se vadă în alb și negru. Salutare tuturor. Dacă vrei să se vadă în totul în alb. Proiect. Azi o facem un episod. Asta nici eu nu știu ce face. Accentuare video, nu știu. Accentuare muzică. Cred că asta o faci mai încet și mai tare. Adăugare la bara. Nu știu nicio chestie. Astea nu le știu. Vizualizare. Asta aici nu contează nimic. Aici iar mai e.
Aici e viteza, cu ce uitați, aici zicem că vreau, cum am dat eu la gare, am dat pe 2, uitați acum merge mai bine. Și aici înțelegi viteza, aici nu știu iar nici chestiile astea. Oricum, aici doar dacă ești profesionist sau profesionist, adică astea pentru dacă vrei tu să spui aici viteză sau concetinitorul. Uite, dacă vrei să spui concetinitorul sau prostii din astea. Așa, și dacă vrei să tai, dar tu nu am înțeles cum tai. Așa, da? Și cum? Cum ce faci? Decupare, nu? Da, și cum? Ce și cum am decupat? Asta nici nu înțeleg cum poți să tai. Cum tai. Poate știți voi și îmi puteți zice. Dacă știți, vă rog, spuneți. Da. Și cam atât. Acum cum se instalează. Este foarte ușor de instalat. Veniți pur și simplu pe Google. Așa și scrieți Movie Maker. Scrieți Movie Maker. Asta. Movie Maker Microsoft Windows. Asta. Vedeți aici. Uitați aici, descărcați acum. Ne dați acum aici, descărcați acum. De asta să dăm și noi acum. Opa, nu, acum ne dau reclamă. Uitați. Opa, nu e acesta. Upsi, nu e asta, bun, nu e asta. Ăsta era, mă. Ăsta este așa. Și dați aici descărcare. Da, și cam atât cu acest episod. Sper că am fost de mare ajutor. Eu vă spun, pa, pa!